O săptămână nebună pe cripto, cu creșteri și coborâri pe Bitcoin, care în acest moment se află la 88.140 de dolari. Ca să închidem săptămâna pe verde, trebuie să închidă peste 88.182 de dolari. Toată piața cripto la 2,99 de trilioane de dolari, cu Ethereum pe locul 2, 2.973 de dolari, urmat de BNB 848 de dolari, XRP 1,92 de dolari și Solana 125 de dolari. Sentimentul pieței cripto de frică extremă la 20. Pe total 3, capitalizarea tuturor altcoin-urilor, vedem aici o coborâre sub suportul de la 842 de miliarde de dolari. Dominanța Bitcoin în stagnare la 59,57%. În ceea ce privește graficul Bitcoin pe o zi, vedem că acesta a testat în nenumărate rânduri suportul important de la 87.000 de dolari, însă ce este mai important este să închidă luna decembrie peste EMA 21, care se află în acest moment la 88.270 de dolari. Dacă o închidem sub, șansele să intrăm în bear market cresc vertiginos. Dacă ne uităm pe graficul weekly, arată așa și v-am zis zilele trecute, mi-am vândut din Bitcoin aici când a pierdut suportul de la 92.500 la 92.000 de dolari. Ei bine, încerc să mă pregătesc pentru ambele scenarii și mi-am pus deja ordini de cumpărare peste acest suport de la 71.600, mi-am pus aici în zona de 72.200. Bineînțeles, acest clip nu este un sfat financiar și fiecare dintre voi e responsabil de gestionarea capitalului propriu. Vă salut!